Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face o prăjitură de post vegană, o prăjitură destul de cunoscută, prăjitura semilună cu nucă, pe care eu am transformat-o într-o variantă de post, care nu conține zahăr alb, bineînțeles nu conține ouă și conține mai puțin ulei decât rețeta tradițională. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere, dar le voi aminti și acum. Într-un bol vom pune 300 de ml de suc de portocale proaspăt stors, dar dacă nu aveți, puteți înlocui cu apă minerală carbogazoasă sau chiar lapte vegetal. Eu folosesc suc de portocale pentru că am în casă foarte multe portocale și să știți că chiar sunt mulțumită cum ies salaturile de post cu sucul de portocale. Am adăugat și 150 de grame de zahăr brun, dar puteți folosi un alt îndulcitor la alegere și după gust. Am adăugat 100 de ml de ulei vegetal, eu am folosit de măsline presat la rece, dar puteți folosi de cocos sau un alt ulei, dar aveți grijă să fie nerafinat pentru că este mai sănătos. Eu am adăugat și coajă de portocală, dar puteți adăuga vanilie sau alte arome după gust. În 400 de grame de făină albă de grâu am adăugat o lingură de praf de copt și un praf de sare și am amestecat foarte bine cu untel. Apoi am cernut făina cu praful de copt peste ingredientele lichide din bol și am amestecat foarte bine cu untel pentru ca această compoziție să nu formeze cucoloașe. Cernem făina treptat și amestecăm până când toată făina este încorporată în compoziție. Așa trebuie să arate compoziția, este puțin mai groasă decât cea de clătite. Pregătim o tavă din aceasta dreptunghiulară de la gaz cu hârtie de copt. Tava mea are dimensiunea de 25 pe 35 de centimetri. Și vom turna compoziția în tavă. Dacă nu avem hârtie de copt, putem să ungem cu puțin ulei și să tapetăm cu făină, clasic. Deși mie îmi place mai mult să folosesc hârtia de copt. Și apoi vom aplatiza compoziția ca să fie egală pe toată suprafața tăvii. Și apoi vom presăra deasupra nuca măcinată. Eu am aici 150 de grame de nucă, dar puteți să puneți chiar mai puțin, 100 de grame. Nuca nu trebuie să fie măcinată foarte, foarte fin. Eu am pus 150 de grame de nucă, ținând cont că atunci când o vom tăia, ea se va mai scutura și vreau să rămână nucă suficientă. Am presat ușor cu dosul palmei ca nuca să intre în compoziție. Și apoi am pus tava în cuptorul preîncălzit la 170 de grade Celsius pentru 30-35 de minute, acum depinde de cuptor, faceți testul cu scobitoarea după 30 de minute. Eu am cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. Am scos prăjitura din cuptor, am lăsat-o să se răcească. Normal trebuie lăsată să se răcească complet pentru că altfel se va sfârma, dar eu nu am mai avut răbdare și am tăiat-o când era puțin călduță. O tăiem așa cu un pahar, dându-i formă de semilună sau chiar cu o formă din aceea de biscuiți. Nu tăiem caldă prăjitura pentru că se va sfărâma, este puțin sfărâmicioasă, deci nu este la textură exact ca cea cu ou, este puțin mai sfărmicioasă, dar la gust vă spun că este foarte asemănătoare cu cea care conține ouă. Așezăm
prăjiturile pe un platou și le putem pudra cu zahăr brun măcinat, cu pudră de stevia sau chiar cu fulgi de cocos mărunțiți. Este o prăjitură delicioasă. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată doresc să vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!